Dar altfel. Băi, ne-ați referit la Colegi de Cameră, cel mai săptămânal așteptat. podcast din lume. dintre ale noastre. Aș vrea să-i mulțumesc. Cătălin, Salut. mă bucur să revedem. Salut, băi, nu te-am văzut. Vreau să-i mulțumesc Getei de la curățenie. Geta lucrează, nu știu cum să zic, lucrează cu mine acasă. Adică ea curat? Lucrează, eu plec. Dar tu ești handicapat, nu știi să ștergi praful? De ce? Nu. Ești ocupat mult? Eu știu să ștergi Ești ocupat. Zi ce ai făcut azi? Astăzi? Azi, da. Da, nu. Asta să-i mulțumesc Getei. Deci Geta e doamna menajului, nu? Stăpâna menajului. Faci cu ea menaj? Șefa la menaj. Geta este absolut fantastică. Geta a intrat în casă acum recent. Câți ani are doamna, domnișoara? Nu știu câți ani are, că n-am întrebat-o. Să rămână doamna Geta. E mișto? Getuța. Foarte faină. Și a intrat în casă. Ce ai ghițit sec? Stai mă să zic cu Geta. Așa, a intrat în casă. A intrat în casă și a zis 3 chestii, am să zic. 3 chestii. După astea 3 chestii, vedem dacă mai lucrăm împreună sau nu. În primul rând, votez cu cine vreau. Și asta s-a părut corect. M-a luat așa. Mai știa să... 3 chestii spun. Am găsit vibratoarele alea ale tale ascunse sub pat, știi? Mai ai flashlight-ul ăla ți l-am luat cadou? L-am, da. Ți-ai băgat în el? Am băgat pula în el. Foarte tare să iei cadou cuiva strict pentru a-și băga pula în cadoul. Da, mi-a luat cadou o păsărică. Da. Așa, deci mi-a zis 3 chestii am să spun, Geta, da? Votez cu cine vreau. Ok, respect. 2 la mână. Măresc cu încă 50 de lei tariful. Păi și-ți face chestii extra sau? Calcă tricouri acum. Calcă tricouri, deci sunt mai handicapat decât înainte. Tu tot înghiți insect să bag pula tot în capul meu. Că tu ești bolnav. Face chestii în plus. Da. Că tu ești bolnav, de Așa. Și a treia chestie, n-am ce să ascult pe metrou. Vorbește cu băiatul ăla, de tine a zis, vorbește cu băiatul ăla să reîncepeți podcastul. Vă rog eu frumos, nu trebuie să fiți interesanți, nu trebuie să fiți amuzanți, doar măcar nu trebuie să apăreți. Vorbească. Doar că nu mai am ce să ascult, toate sunt serioase. Așa și zicem, pentru Geta. Episodul ăsta se numește pentru Geta, că e bine să îți... Getuimaș. Iarăși, vezi? E foarte mișto. Eu am niște plante pe terasă și Geta a venit și a zis eu nu știu dacă mi-am pus plantele alea, mi-am pus multe plante și a zis, mi-a trimis mesaj: când bagi urși, mă anunț. Urși? Da, că am pădure, asta mi-a zis, că am pădure. Că ți-ai făcut. Da, și după aia a venit Geta și mi-a zis: băi, am văzut că ți-ai pus foarte multe plante. Păi de-aia ți-a crescut, mă, că trebuie să-ți ude plante. Ți le și udă sau? Acum orice ar zice te duci. Și mai am văzut că ai foarte multe plante. Pot să pun și eu una să nu se vadă, că nu se vede între plantele alea. Și vin eu din când în când și iau. Și a adus planta ei la tine între plante? Păi nu, că eu știu ce plantă voia aia. Înțelegi ce plantă voia? Nu. Înțelegi? De iarbă zici. Hey! Încă că putem dacă tot nu sunt podcasturi pe metrou să-și imagineze. Așa. Da, deci mulțumim Geta pentru tine am început podcastul ăsta și pentru alți oameni care ne-au scris pe Instagram unde e podcastul. Noi acum am rămas fără sponsor, de asta ne-am tras pe noi am mai filmat o dată un podcast, doar că ne-a dat eroare o cameră. Acum avem doar tot o cameră o să fie, dar avem încă una de backup pentru că nu mai avem echipă de filmare, ne-a lăsat echipa, a rămas doar Lizzy și, mă rog, e Teodora în spate, leșinată pe jumătate. Mulțumim, fetelor, mulțumim frumos că sunteți aici și singurele femei care au rămas lângă noi. Căutăm sponsor ca să avem echipă, să avem 3 camere, că eu nu mai editez 3 camere, așa. Dar nu orice sponsor, adică nu aș vrea Fura Zalidon sau... De ce, mă, că e foarte bun dacă te caci? Și la când ne căcăm pe noi în podcastul ăsta, e perfect Fura Zalidonul. Adică tu ai accepta o sumă corectă, exact, supozitoare, supozitoare. De ce nu? Supozitoare, de orice fel. Oare sunt supozitoare pentru erecții? Să-ți bagi în curs să ți se Da, un sul de 300 de euro. Faci fișic așa? Și... Uitați, doamna Geta. Vedeți ce ați făcut?
Așa, da, deci căutăm sponsori. Două probleme foarte importante. Unul la mână, am observat o chestie pe internet, așa. Ce? Am crezut că mi exemplifici. Am observat, nu știu dacă ai observat și tu, mai sunt vedete în țară acum, deci noi când filmăm asta e ianuarie, nu mai sunt vedete în frate, țară. am toată lumea în Thailanda. Toată lumea în Thailanda, da, toată lumea în Thailanda. Incredibil. Da. Vecinii mei, nu mai am vecini, frate, toată lumea, în sensul în care am vecini mulți vedete. Da. Pleacă toți, dar nu se mai întorc, aia e dubiu, oamenii au de lucru. Da. Au de lucru, cum e Cuza, cum e Ristei, au de lucru. Joe, cum e Nathan TikTok, Nathan TikTok, da. Și-a băgat picioarele în toate planurile, să rămânem aici. Da. Și culmea e că și eu vreau să merg în Thailanda cu Elena de mult timp, dar ai copii și trebuie să te întorci la ei. Da, trebuie să, ce să... Dar toată fucking lumea. Băi, e ceva acolo, din ce am înțeles de la ei, dacă te duci odată acolo, nu te mai întorci. Adică... Și că e bagaboantele ieftine. Așa m-am Ai vorbit cu Cuza. Așa mi s-a zis. Dar nu-i vorba că... Dar ce importanță are, ești nebun la cap? Dacă bagaboanta e scumpă, nu, deci bagaboanta, deci pentru fact advisor. Fact. O să dai fact advisor? Pentru că e cea mai veche profesie din lume, aparent. Deși cred că gătitul e cea mai, în fine. Pentru că e un un etalon pentru prețuri. Așa. Pentru că e cea mai veche. Și atunci, fiind de pe vremuri, cât a fost muia acum 2000 de ani înainte de Hristos? Nu se făcea muia atunci. De unde știi? Nu se dovezi. De ce? Ar fi de serie în peșteri cu una care... O să zic o chestie foarte misogină. Știi când te găsesc ăia schelete și cum îți dai seama că e femeie sau bărbat? Ea are craniul așa. Wow. Nu? Wow. Știi că a fost unde i-a prins, mă? Când a fost vulcanul ăla a carbonizat un oraș întreg. În Pompei, așa. Știi că i-au prins pe unii care se futeau. Da? Adică a mers lava pe stea, a zis, oricum nu mai scap, a dat omul până la cap. Tot respectul. Dar asta zic că... Știi că se futeau, poate o ținea în brațe să o protejeze de lavă, dude. Păi și ăla putrezește, nu era ca și cum, serios. Era cu o mână pe bucă. Da, mă, lua, era inserat. Ești bolnav, trebuie să vezi un preot neapărat. Man, zic, așa a fost. No, așa ziceau ei. Au trecut și cum au analizat. Deci, Thailanda. Dar Thailanda, pentru că de asta zic, contează asta, pentru că fiind un etalon al prețurilor de pe vremuri, și-au dat seama că fiind bagaboantele ieftine și restul ieftin, în sensul ăla zic. Adică, înțelegi ce spun? Deci tu practic zici că la noi la Mamaia e scump din cauza bagabantelor? Că și bagaboantele scumpe, cred. Nu știu. Dacă e vreo bagabantă care se uită de Mamaia să ne scrie care-i treaba cu prețul. Deci eu acum, practic, în momentul ăsta, deci e o bagabantă care a mărit prețul la sex oral și mie mărește prețul la apartament dacă vreau să cumpăr un apartament în Mamaia? Cred că da. Cred că de-aia s-a scumpit tot. Păi gândește. Și care-i soluția? Să mergem să le dăm peste cap? Să le dai de muncă, mă! Mergi să le dai de muncă, să scapi de bagabantele din Mamaia. Nu, așa e nivelul acolo. Dar stai, mă, că te-ai dus la bagabante. Thailanda are și alte chestii mișto. Da, mă, are temple, are, știi? Da, mă. Dar unde voiam eu să ajung? Toată lumea e plecată. Toată lumea e plecată. Dar, uitându-mă pe internet la ei ce fac, beau non-stop. Beau și dansează. Am văzut și eu. Adică... oriunde. Îs în tuk-tuk beau, îs în barcă beau, îs seara beau. Non-stop, da. Pun muzică clăutărească, au găsit ei acolo. Da. Deci este o bețivăneală non-stop în Thailanda. Și am văzut că, iarăși, deja sunt medicamente speciale la supermarketuri, îi zice Drinker's Best Friend. Da. Care le iei ca să nu mai ai nimic, ca să poți să bei și a doua zi, că e păcat, dacă tot ești acolo. Mă uitam la ei și acum, Doamne ferește, sunt prietenii noștri, sper să țină la glumă, dar nu e. Nu e o glumă. Am văzut story cu ei în aeroport, când au plecat. Așa. Bă, fresh. Știi? Dornici de aventură, de soare. Înțelegi? Mă uit acum, buhăiți! Arși de soare! Arși, buhăiți, așa. Uitați. Pare că nu s-au spălat pe păr de o lună. Deci este... Și frate! Trebuie să veniți, frate! Deci îți schimbă viața!
Foarte frumos. Da, bravo lor, bă, bravo lor, până la urmă. Știi ce? După ce o să facă copii și o să stea acasă, o să se gândească la zilea. Nu, deci tu dai 6.000 de euro ca să ai un naufragiu de o lună? Adică, eu aș vrea când vin în țară să mergem la aeroport. Da, să facem un joc care se numește Recunoaște vedeta. Ce-o să fii Cabral. În sensul că mai în fine. Ce tare. Eu am venit acum, știi de ce am venit? Am fost la un chiropractician. Doamne ferește. Deci eu am crezut la mine că face mișto de mine. Ce chiropractic? Ăla te ia, te trage, te sucește de oase, de știi că mă doare pe mine cotul și mai am o în fine. Bă, m-a luat pe toate, jur că am crezut că face mișto de mine, a luat mâna, o pune rezistența aici, după aia a luat o scobitoare. Jur. Și îmi făcea așa, apăsa un pic, mi-a făcut până am crezut că face, știi? Bă, îți jur pe ce mai sunt. Și mă doare. Mai face un pic, iară mă apasă, zic, bă, ce pula mea, unde am venit? Și după aia nu m-a durut. Îți zici că a fost cheat code, zici, știi că apeși exact unde trebuie, bă, gata. Eu am impresia că la un moment dat e un cod ăsta te face explodezi, pur și simplu, nu știu, te apasă. Scobitoarea? Bă, jur. Cu mai mult, mi-a băgat și un ac după aia cu curent aici, în mână, și m-a făcut ca toate alea, care fără crește. Bă, jur, dar am rămas, uite, mă durea asta, știi că eu nu pot să fac flotări în asta, că mă doare și tot timpul fac în pumni. Da. 2 minute, mi-a apăsat, mi-a tras, m-am pus în el, acum pot să fac. Nu, îți jur, am fost super sceptic, când am văzut ce face, mi-am să aminte de urlătoarea. La care ai fost tu, ca să te scape de spiritele rele. Psiho-urlătoarea. Energoterapeut. Așa. Și am zis, Jesus fucking Christ, unde am venit. Dar excelent. Ce fac, le jur. Cu o scobitoare, mă? Cu o fucking scobitoare. Pe lângă, și mai făceam din când în când, părea, știi când ștergi ceva ca de imurdat, îmi făcea așa, din când în când. Parcă ștergea scobitoarea de mine. Zic, ce pula mea? Păi, trăim într-o simulare, vorbești. Bă, frate, weird as fuck. Dar excelent, îi mulțumesc din suflet. Domnul Teodor, excelent. Și ne mai vedem. Și când treci la furculiță? Păi nu, că următoarea fază e să scoate carnea dintre dinți. Cu măslină. Îmi face cu scobitoare cu măslină, ne știi? Îmi face pe mine. Bă, rasa umană este ceva incredibil, jur, incredibil. Așa, întorcându-ne la prietenii noștri din Thailanda, fără nicio legătură, că vorbeam de bețivăneală, știi? Sărbătorile mele de Crăciun, aoleu, Doamne, da, au fost o bețivăneală non-stop, un bullying non-stop. Și bunica mea a înviat, se pare că. Da, ați avut și, a fost ciudat. Povestește-le oamenilor, că eu știu cât de cât de acolo. Ce să le povestesc? Băi? Ce oameni au fost? Hai să luăm așa. Hai să luăm. Ce oameni au fost? Deci a fost așa. Am fost eu cu prietena mea, Alina. Poți să-i zic prietena? Nici nu știu. Eu am 40 de ani și nu știu cum să-i zic. Eu mă mir deja. Deci, cum îi zici? E femeia cu care îmi împart viața. Îți împarți viața? Cât din viața ai împărțit? Îmi împart niște timp. Femeia căruia îi ofer exclusivitate sexuală. Doamne, ce se bucură Cancanu acum e. În sfârșit! Iubita? Păi dar iubita nu e dacă o iubești? Uai, de pula mea, unde te-ai băgat? Uite. Borde, feie, tu? Nu mă, stai așa, dar serios, partenera, așa, pentru că mă încurc în Best podcast ever. Mă încurc în termen de asta. Așa. Da? Partenera. Așa. Partenera mea actuală, nu? Sexuală. Se zice. Da. Și sexuală. Așa. După aia, bunic mea. Așa. Mătuși mea din Japonia, de n-am văzut-o de 20 de ani. Fata mătușii mele din Japonia, care a venit prima oară în România, prima oară a ieșit din țară, adică din Japonia. Nu știe nici română, nici engleză. Nu știe nici engleză, nici română. Pentru ea pare că a călătorit în timp în trecut, e nevul mediu acum. Da, nu, asta mi s-a părut fascinant pentru un copil. Câți ani are? 14, 15? 12. Mamă, deci 12 ani, n-a văzut nimic altceva. Și vine direct în fucking Todiren, deci județul ea a primit Botoșani. vestea peste noapte, ea zis așa, România, Spazia, Ce fluent ești în japonez, incredibil. Deci ea a fost urcată într-un avion care a aterizat într-o țară,
după aia a luat o mașină care a dus-o undeva de nu mai e nimic din ce se pare ție cunoscut vreodată. Bă, nimic. Limbă. Tot. I-au dat ciorbă și a mâncat toți tăiței din ciorbă. Nu dolci. I-au dat bețe și mânca ciorba cu bețele. Da, chiar, dar stai, că și ei mănâncă și ei cu lingura așa, dar după aia deci am mâncat toți tăiței din ciorbă. Hai să ne înțelegem. Trebuia să-i dai lui bunică să mănânce cu bețe. Am mâncat. Vă arăt filmarea, am filmare aici. Excelent. I-au dat bunicii mele să mănânce sushi cu bețe. Și sushi și cu bețe prima oară, deci double trouble. Și a zis, țuții, asta e țuții. Și cu ce am fost, ce nu mâncați cu furculița? Ce vă chinuiți, mă, cu crengile astea, știi? Bă, da, mama la un moment dat, așa, am învățat. Are, da, ca pe o stilol ăla. Așa, deci a venit fata aia, da, care este prima oară ever. Și după aia babe, frate. Babe puse pe caterincă și pe scandal. Înțelegi? Am ajuns acolo la ora 6 după amiază, am intrat în casă, s-a făcut cunoștință Alina, Aspazia, Nanami, Gabi. Nanami? Bei ceva, da, pe aia mică o cheamă Nanami. Bei ceva, beau ceva, rap, 10, din ce am auzit, că nu știu sigur, din ce am auzit. Deci în 4 ore. Pe Alina, sfoream și mă bășeam în același timp în timp ce dormeam. Ce sexy. Da, asta a fost prima întâlnire, gen. Cel mai tare partener, cel mai tare partener ever. Cel mai tare, adică să-ți dorești un bărbat ca mine, știi? God damn. Eu, care am lăsat-o singură printre lupoaice, iar ca să zic ai făcut, mă, iar ai lăsat-o, mă. Bă, nu mai lăsa, mă, deci, păi m-am bătat, deci, eu înțeleg, dar nu mai trebuie să faci asta, mi-ai făcut asta. Și cu prieteni, și că mai merge cu... Nu mai lăsa oameni din afară acolo, că se rănesc. Se rănesc psihic și fizic, poate să se rănească, jur. Astea au clicuit, asta m-a speriat foarte tare. A, da? Au clicuit din prima, deci a fost ca nemuritor, așa, știi. Mai e una aici. Tu ești? Eu sunt. Bună Aspazia, bună Alina. Și s-au înțeles? Salata aia beof nu are maioneză. N-are. Vrei să aibă? Poate că vreau. I-a făcut maioneză? I-a făcut maioneză. Cu aia a făcut maioneză. Și a venit tartorul, Aspazia, a făcut așa. Am băgat deștiul, mă, că... A făcut. Ha, e bună. Și eu când am auzit e bună, m-am băut mai mult, adică o știam în siguranță. Deci cum a venit prima întâlnire, ca să zic așa, s-a soldat cu mine, țapă în mor, căcat pe mine, sfărăind și bășindu-mă în același timp și bolborosind cu cuvinte. Ce drăguț, Doamne, deci, ferește. imaginea bărbatului perfect, face... Și Nanami lângă foc! Oh! Lângă foc! N-ai băbuit? Nanami ce a zis? Nanami pentru ea este un parc de distracții continuu. Este... știi cum mergeau ăia? Era un serial pe HBO de western, cum se numește? Westworld. Westworld. Deci pentru Nanami, Todiren este Westworld. Ei se pare că e într-o simulare. Babele astea nu există. Nu există să torne atâta în tine alcool și să nu mori. Babele alea au băut până dimineața la ora 7 în continuu. Și la un moment dat a intrat Nanami, deci beam eu, bunica mea, Gabi, Nicoleta care are un birt peste drum, Alina, era Nicoleta. Da, Țațaia, 90 de ani, deci erau doar femei și eu. Și la intră Nanami, care zice, hurra, mama, tu ții gâții, mătii. Tu ții gâții, mătii. Și mă duci mea, Gabi s-a pierdut. A zis, Nanami, hurra, tu ții gâții. Și asta mică zice, Alina, hărască. Am învățat-o tu zgâții, mătii. Foarte frumos. Foarte frumos. Păi da, ce înveți tu ca român, orice alt ce înveți ca român? Înjurătură, exact, din prima. Exact. Nanami când se pune la masă zice așa, poftă bună, tu spiți da mătii, tu spiți mătii. Mi s-a părut tare aia cu arigato. Aligator, bă, deci aia e arigato, Dumnezeu. Doamne, deci mergem la Țațaia, care are 90 de ani. Trebuia să trecem întâi pe la ea, ca după aia să vină pe la noi. E un schimb, știi, e o chestie. Pe aia spune o înregistrare cu Țațaia. Pe așa se face într-o zi la unul, într-o zi la altul, da. Ca la țară. Și am mers toți. Deci am mers toți acolo să bem ceva la ea, da? Și a venit și Nanami. Și a scos ea o sticlă de căpșunică, am început așa, am făcut filmarea aia cu Olanda, că ea a zis în Olanda, bunica mea, Țațaia e în Olanda acum, se pare că. Bă, și la un moment dat se duce în săliță să-i dea ceva de mâncare lui Nanami, da? Asta mică din Japonia. Și se întoarce înapoi asta bătrână, adică Țațaia, și zice lui Gabi, zice, fă, eu am așa, am pui, am vită și cred că am și miel, dar eu crocodil n-am.
Și asta zice, ce crocodil? Păi zi-l asta că îmi cere aligator în continuu. Dar după aceea zice, nu mă mică, ea îți mulțumește, face arigato. Și asta înțelegea, aligator. Jesus fucking Christ. Bă, eu cred că o să-și aducă. Eu cred că dacă Nanami o să fie scriitoare la un moment dat, o să facă o carte în Japonia bestseller despre experiența ei din Japonia. Călătorind în trecut. Da, e ceva. Pentru că așa e. Ce? Mesajul de la trimis. Înregistrare este ultimul mesaj. De la Țațaia? De la Țațaia. Știe să dea de alea vocale? I-a pus cineva telefonul la grup. Începe prin a mă amenința. Ok. Da? Sfârșitul e interesant. Yeah. Sper să se audă. Ok, așa. Domnul Cătălin Bordea, îți urez multă sănătate, bucurie și fericire. Și mai am o problemă. Tu ai stat la mine câteva sări și ne-ai făcut patul, l-ai făcut, te puneam pe olită, îți spuneam pe că vine trenul, tu nu te pișei în olită, te pișei pe pat la mine. Și așa că uite care e problema. Tu, acum, și au mai fost multe și știi tu când ai mers cu mine la Sura, acolo ai mers și ai luat multe și acum eu am o pretenție la tine, până acum n-am avut. Să-mi faci cadou un cuptor cu microunde. De ziua mea. Că eu îs năcăjită și amărâtă. Și rămâne lui frate, băi, nu-l eu cu mine în groapă. Doamne, excelent. Dar de ce asta? Deci încep prin a mă denigra. Păi da, ți-a explicat. Deci ai stat câteva seri la mine și te-ai pișat în pat. Eu încercam să te pun pe o liță. Ea a explicat de ce crede că merită un cuptor cu microunde de ziua ei de la tine. Și înțeleg perfect, pentru că te-ai pișat la mine în pat. După aia ai mers, unde, nu știu ce. La Sura mi-a luat 6 navete de bere. Țațaia? Țațaia mi-a luat, da, că n-aveam bani. Păi și ți-a luat 6 navete de bere și cum nu înțelegi, mă? De aia ți-a zis toate astea, uite câte ți-am făcut. Ia dracu un cuptor cu 3 milioane, 4 milioane, că dracu e un cuptor cu microunde. Problema Trimite la femeie cuptor cu microunde. Eu o să iau, nu zic că nu iau. Iar face aia cu o să iau și pe aia moare și... Păi da, am atins. Păi... Țațaia... fuck, hai că-l duc înapoi. Cu căcat o să iei. Ce? A murit? Nu cred. Dar fix acum că-l duceam. Hai că-l pun lângă ea. A zis că nu-l duce, dar îl bag acolo. Dacă bagă pui cu totul. Tu crezi că dacă zice găina? Dacă... Nu, eu cred că e mai inteligentă decât tine, domnul Cătălin. E foarte inteligent, doar că m-a amenințat. Asta, eu nu știu dacă... nu știu cum să reacționez la amenințări de la Țațaia de alți personaje. Adevăr, și eu anul ăsta am mers... Tu știi că am sora bunicului meu are 98 de ani, frate. Am văzut-o, acum am fost de sărbătorile aia să colindăm copii. 98 de fucking ani. Știi care e panica e mare? Că o văd de aia din televizor. A zis că să nu se mai schimbe în fața televizorului. Mi se părut așa drăguț, bă, draga de ea, bă. Dar că mi-a venit să râd inițial, dar... Aia din televizor o văd pe ea dezbrăcată. Da, dar nu, lui fiică se zicea, nu te mai dezbrăca în fața televizorului, că te văd ăștia de la televizor. Și a zis, mătușe, stai liniștită, nu te vede nimeni, doamne, stai liniștită, că nu te vede. Că ea până acum, ți-o dai are 98 de ani. Ea a prins al doilea, clar l-a prins al doilea război mondial, nu? L-a prins, da, de 30 și... Da. 98 de ani, frate. Și te văd în televizor. Și de atunci am calmat-o acum. Dar eu realizez că ea, toată viața ea nu s-a schimbat în fața televizorului ca să nu vadă ea de la televizor. E foarte posibil. Și s-ar putea să nu vorbit în timp ce erau ei la televizor ca să nu audă. Mai știi? Să vorbi cu ei? Dar eu, uite, mersi că mă întreb. Eu de sărbători, foarte chill. Am jucat mi-am frustrat copiii, în schimb, asta pentru că am jucat toate jocurile, de la Uno, la Remi, la Catan, i-am bătut la tot, i-am distrus, praf i-am făcut, i-am frustrat pe toți, le-am făcut. Nu, aproape, dar vreau să vadă că viața mă enervează părinții aia cu lasă-l să câștige, lasă. Nu! Lasă-l să vadă. A câștigat și ea odată, pe meritul ei, s-a bucurat enorm, mult mai mult dacă o lăsam să câștige 16 ori.
dar să câștige pe pielea ei, să vadă cum e, nu așa, da. Mi-am Dar tu frustrat ești și copii. bucurat în fața lor, n-ai câștigat? Adică... Nu, aia face nevastă mea. Aia, din păcate... Elena, mă? Da, frate. Eu super chill. Da, am câștigat. Da, pa. Și tot se da, nevastă mă face din asta. Ta, mă? Da, frate. Te da. pare cea mai calmă din familie. Nu, ce? What? Jură-te tu că ea e, deci la cum mă știi tu pe mine, ea e cea mai calmă. Deci fii atent de lucruri. Eu am avut o discuție cu soția ta recent acum. Ieri. Și vorbeam de Că copiii se tăi. văd mai des, se văd la sală. Și vorbeam de copiii tăi. Și vorbeam de cui seamănă fiecare cui seamănă copiii tăi. Da. Dar nu pe părțile bune. Adică n-am vorbit de părțile bune, am vorbit de părțile negative. Așa. Și din ce mi-a descris soția ta, bineînțeles, nu trăiesc cu voi, nu știu, din ce mi-a descris Elena, cortea soția ta, tu ești. Vorbesc serios. Ce? Păi uite, fica ta e sensibilă și panicată. Așa. Tu ești sensibil și panicos. Așa. Ești prăpăstios, adică Da. înainte de orice chestie să faci foarte multe Da, gânduri. filme, da. Tu ești coaie, tu ești în pula mea. Așa, și? Fii tu. Sparge, aruncă, se cațără să-și ia ciocolată pe mobila de sus, da? Și după aia nu recunoaște sau nu știu ce. Da. Tu ești. Eram. În schimb, Elena, mega cumpătată, foarte aranjată. Fuck off, că e cea mai... Tu știi cât să... De ce vorbesc eu problemele mele? Nu, nevasta singura ei probleme e cu se enervează foarte repede pe copii. Nevasta singura ei problemă ești tu. Wow. Din ce am... O să dea share la podcastul ăsta, nu știu de ce presin. Jur! O să facă clip exact deci ea mai bucata stat asta. la sală încă 20 de minute. I-a terminat exercițiile, știi? Că am venit eu mai târziu. Ca să bârfiți. Și a stat doar să-mi spună, băi, nu știu de unde și după aia, eu am făcut și foarte multă psihologie. Foarte multă psihologie. Azi dimineața ai început, așa? Adică, din una în alta, tu ești. Da, eu-s de vină. Da. Pentru... Când nu ești tu acasă, cică, super. Ok tot. Adevărul că da. Asta mă enervează. Băi, aud, se mai ceartă din când în când la telefon când vorbim în... Vin acasă, calm, frumos. Bă, încep să se certe. Dar nu, eu n-am nicio treabă, jur, deci n-am nimic niciun factor din partea mea la... Bă, da, ei, trei, încep, bă, că n-ai făcut aia, să bat în trei. Zic, bă, what the fuck, doar am venit acasă, frate, ce aveți? E o energie, nu știu, își suprimă toată chestia asta cât eu plecat și când vin eu, scandal. E posibil să fie și concurența de atenție pentru tatăl care e plecat. Asta adică clar. tu fiind plecat, când Asta te clar. întorci la modul care obține atenția primă. Și nevastă mea, atenția de mine față de care a fost în față de timp, exact, da. Cât timp. Dar fiică ta a avut o chestie, mi se pare că are o chestie foarte mișto. Analizează oamenii. Da, foarte tare. Foarte tare. Cum da. e foarte tare, analizează oamenii și după aia îi pune în pending, sau nu știu cum se numește, îi pune în așteptare. Da. Ei doi sau ele două. Și dacă nu-i place de tine, nu. Și dacă nu-i place de tine, te taie. Da, deci voi două, cred că meritați o șansă, dar mai stați în analiză puțin să văd exact cum vă comportați în situația aia și aia și aia. Le pun acolo trei. Are carnețel. Fică tare carnețel. Carnețele unde trece greșelile oamenilor. Securistă. Deci dacă îi greșești, lunei. Nu știu dacă e deci eu vreau să-l văd. Nu, dar ține minte orice rahat, dacă ai făcut ceva, dacă ai supărat cu ceva. Eu sunt trecut acolo? Da, clar. Mai ales aia cu ciocolată. Ai vrut să-i dai ciocolată când știa că n-are voie decât dacă ne cere nouă voie. Și a venit niște apărâși. Tu știi că tu și acum ai scoți ochii cu aia, tu știi, nu? Tu îi aduci aminte non-stop cu aia. Da. Păi cum? Ți-e pare normal? Uite, o să o dau de curiozitate. Există o chestie, eu noaptea am trecut peste podcasturi, peste chestii, nu știu, și ascult niște chestii, înainte să adorm. Se numesc ori paradoxuri celebre, de exemplu, știi? Adică așa. Tu dacă ai călători în timp și ți-ai oprit bunicii din a se întâlni, deci părinții tăi n-ar mai exista. The butterfly, da. Da, dar dacă ei, fii atent că e mind melting, dar dacă tu ți oprești bunicii să se mai întâlnească, tu nu mai existi. Deci cum te-ai întors tu în trecut? Cum te-ai întors tu care nu existi ca să poți în să faci trecut asta, să-i oprești pe ăștia să nu mai existi în viitor? E posibil dacă faci un alt timeline. Adică dacă iei totul ca niște fire așa și ăsta e timeline-ul normal, tu te-ai întors, tu blocând asta, ok, dispari, dar îți faci un alt timeline, practic, pentru ceea ce urmează. Tot existi. Păi teoretic n-ar trebui să mai existi. Deci deși în timeline-ul ăsta
existe o fuck, E you know. fucked up total. Asta cu călătorit în timp nu prea, nu știu. Și mai exista o chestie, dar astea sunt pe YouTube, dar trebuie să le cauți. Deci asta e paradoxuri celebre înainte de culcare. Și mai este o chestie... de culcare? Deci știi de ce? Și tu adorm cu căcaturile astea în gând, man. Pentru că am gândurile mele sunt atât de fucked up, încât îmi trebuie ceva mai fucked up decât gândurile mele. Ca să-ți fie ok gândurile tale. Înțelegi? Deci eu mă gândesc așa, păi stai acum, relațiile sunt complicate pentru că eu stau și analizez. Ți-am mai zis că exagerezi. Deci dacă mă întorc în timp, înțelegi? E cineva care, what the fuck? Știi? Și mă oprește creierul. După aia 2, se numește filozofii controversate. Filozofii controversate. Da, controversial și... Nu trebuie să introduci. Sunt bine. Mersi, sunt bine. Ei, și sunt niște filozofii, dar ele chiar există. Adică sunt cărți scrise despre treaba asta. Bine, sunt controversate, încă o dată zic. Și una e despre parenting. De asta aici voiam să ajung. Știi, ascultam chiar zilele trecute. Cum că există o întreagă sectă, între ghilimele, o întreagă așa, cultură, subcultură, habar n-am, despre oameni care consideră că a face un copil este cel mai mare act de egoism ever. Este, se numesc antinatalitate sau antinatalitate. Nu-i cel mai mare, dar e un act de egoism. Da? Pentru că nu-l faci pentru el, că copilul nu știe că vrea să fie el, să existe el în sine pentru el. Adică tu pentru tine îl faci. Nu-l faci pentru societate, adică nu-l faci, îl dai, hai, pleacă în lume să te... Aici vorbim, bineînțeles, de în momentul în care îl faci voit. Că sunt mulți copii care sunt așa, de hop, oh, shit, a ieșit, asta zic. Salut. N-ai fost un salut act... Cătălin, n-ai fost și n-a fost un act de egoism. Nu, din contră. Dar clar îl faci pentru tine și pentru... pentru că dacă tu știi că viața presupune și suferință la un moment dat, deci clar el va suferi la un moment dat. Deci tu l-aduci pe el să sufere la un moment dat. Și eu adorm pe căcaturile astea, coaie. Bă, da. Ți-am zis, eu am avut o discuție foarte lungă cu nevastă mea înainte să facem pe Fimea, pe primul copil, în care analizam tot așa, ne uitam ce se întâmplă în lume, câte căcaturi sunt și zic, holy fuck, și chiar vrem să facem un copil în lumea asta, e îngrozitor, e horror, e... Și după aia am zis, hai. Nu, adică n-a fost chiar hai, dar am zis că eu cred că ne descurcăm, uitați. Acum, sincer, n-are ce să se întâmple. Uite, când a fost chestia cu alegerile de tot controversate și nu știu ce, erau prieteni care erau semi-panicați, da? Vine ăla, dictatură, e că nu știu dar ce. Și eu am fost. Știu, și eu am fost. Ce zici, prieteni? Dar nu știi ce zic, prieteni, pentru că eu, din 90% dintre prietenii mei, sunt cu familii. Eu pula. Am avut discuția. Am vorbit. Adică dacă se întâmplă ceva, eu plec. Un geamantan. Nici nu trebuie să încui ușa, că se închide singură. Înțelegi? Adică fac fără. Și am plecat. Pentru oamenii cu copii, etc. Dar vorbeam cu niște prieteni la un moment dat și eu am atâta panică că până la urmă suntem o țară care nu are arsenal nuclear. Adică nu e ca și cum vine unul care face a dat România cu bomba. Coaie, au câini posedați. Au trimis câini posedați spre noi. Pula! Adică e așa o țară de aia în care, știi, mai mult te fute ideea decât te fute sistemul la propriu. Bă, da, adică știi? Înțeleg ce zici, doar că n-ai cum să nu spui toate problemele astea în față, mai ales când ai o responsabilitate față de mai mulți oameni. Când ai responsabilitate doar de tine, te doare fix în cur. Și faci ce vrea curul tău. Și pleci în Thailanda, te faci căcat și îți cumperi medicamente să-ți revii. Schimbă viața, frate! Dar, nu mă înțeleg, nu-i judec, Doamne ferește, îi urăsc un pic pentru... Nu, glumesc. Dar în momentul ăla încep să spui tot felul de probleme în puii mei, dacă... în același timp. În același timp, dacă e la rece, e... Bă, tot am văzut, să știi că în perioada asta am văzut că au băgat mai multe filme pe Netflix vis-a-vis de perioada comunistă și de ce a fost atunci și am început să mă uit, că mi se părea foarte interesant, mai ales că nici dracu nu știa cine trăgea atunci. Adică era un haos total. Trageți voi, nu. Trage armata, nu. Cine e morți ei? Le-au spart depozitul de armament, s-au dus civili, au început ei să tragă random, pula mea. Haos total. Și cumva la scenariile astea te gândești, la cele mai nașpa scenarii
posibile la noi în țară. Da. Că nu suntem cum e America. În America e nașpa. Ai văzut acum? Deci, ce, cu focul sau de asta, aici voiam să ajung cum ar veni, că n-am panicat noi atunci, că până aia țara, dictatură, ce face, nu știu ce. Bă, dar la ăia... Deci noi, asta e, câteodată mi se pare fantastic, că noi ne bazăm pe putere mare. Bă, cea mai mare putere de lume, cu aia, cea mai mare putere de lume, care... Tu l-ai văzut pe Elon Musk acum? Ce a scris lui Trudeau? Da. Nu, fată! I-a zis fată! I-a zis fată! Da, mă, eu pentru că omul... Cortea! Ascultă-mă, omul e convins că... Hello! Deci tu înțelegi că I-a zis fată! Omul e convins că asta e o simulare și atunci îl doare fix în pulă? Omul e convins că e o simulare. De ce n-ai face orice căcat din lume? Și orice. Pentru că știi că au fost vremuri când veneau pe străzi nepavate și ziceau și pământul rotund? Păi da. Și acum pentru toți flat eartherii de la noi de aici, să știți că nu știm sigur că nu l-am văzut. Deci credem ar fi. Eu mai aveam discuția asta cu Micuțu. Și încerca el să mă convingă pe mine că trăim într-o simulare. Și eu îi ziceam, dacă noi trăim într-o simulare, tu, fiind gras, ce personaj ești? Ești NPC la mine în joc? Sau, adică, de ce ai fi ales să fii, de ce userul tău? Sau, boschetarii, adică sunt extraterestri care n-au mai avut net și sunt lăsați de izbeliște. Știi că mă mai gândeam că e simulare în momentul în care, uite, eram la Morlaca și era ceață, foarte multă ceață. Și știi, când dacă ești într-un joc și e o suprafață care încă nu s-a randat sau e în lucru, da, faci să vezi numai în partea asta. Și atunci, știi, adică dacă tot dealul ăla e în lucru, pui ceață pe unde merg oamenii și nu văd ce e acolo în lucru, știi? Da, cred. Deci ăștia cu drumuri și poduri sunt mână-mână aia care pun drumul în lucru. Exact, că e încă în development. Dar îți dai seama că dacă există un extraterestru care o controlează pe sosoacă, ăla are coduri. Ce să fără diacritice? Sosoaca. Pe sosoaca? Știi că jucam GTA sau nu mai știu și îți băgai coduri ca să-l ai pe ăla, să mergi, să vină elicopterul, să împuși pe toată lumea, să faci căcat, nu știu ce. Extraterestru care o controlează. Dar cred că e în ea. Știi, în Men in Black? Că el n-are wireless și se transmită. E direct așa că se desface. Ce extraordinar. Unul mic acolo. Așa, de la ce am pornit? De la America, da? Nu mai știu. Da, de la America. Le-a luat foc, ai văzut că le-a luat foc America? Le-a luat un pic, da. Sunt un pic panicați ăștia. Asta face soarele. Chiar mă gândeam. Că zicea de soare. Da, nu, corect. Că, asta, exact în momentele astea mă enervează cu că nu există încălzire globală, că e fenomen. Nu, în pula mea, n-ai cum să zici că e fenomen natural care oricum se întâmplă tot la aer. Se întâmplă atât de fucking rapid, că este normal fenomenele și ridicările de temperatură se întâmplă în sute de ani. Adică treptat, câte un grad la 50, la 20 de ani, morți ei. Dar nu dintr-o dată de la una la altul în pula mea în halul ăsta de repede. Dar chiar m-am mai gândit la o chestie. Dacă tu ai vrea să... Iartă-mă. Dacă tu ai vrea să terorizezi o țară, da? Ca terorist. De terorizezi ca terorist. By default, da. Și asta e o variantă, dude. Că dai foc. La vegetație. For real. Dar pe bune, chiar mă gândeam că poate să fie un act de terorism până la... Nu zic, doamne Verișcheic, pentru că e pe o suprafață foarte mare s-a aprins într-o dată, dar poți și asta să faci dacă vrei să ataci o țară. Fumătorii au contribuție la asta? S-a dus el până în vârf de munte să arunce, să dea foc sau ce? Bă, nu știi. Sau la ce? La stratul de ozon, că stricați ce? Atmosfera? Ce dracu? Nu știi. Voi și vacile. Nu știi. Dar hai să nu ne mai căcăm pe noi. Se întâmplă pentru că e cald. Este foarte cald. Și din ce în ce mai cald. Și asta m-am mirat acum când am fost Morlaca, câtă zăpadă era înainte. Holy fuck, că mă chinuiam să o curăț. Și adică anii trecuți. Și acum a fost gen nins atât. Eu îmi dau seama de încălzirea globală pentru că bunicii mea bea mai puțin decât înainte. Că nu mai bă de la... E prea cald. E prea cald.
Așa, bă. Păi și la institut așa e, știi? Adică îți măsoară temperatura după... după Aspazia. Am înțeles. E câte grade de Aspazia. Înainte nu puteam să ieșim din casă, că erau nămeții mari, știi? Și tu își bea acolo, tu bea acolo. Acum se plimbă, se duce. E și conceptul ăla că te încălzește, știi? Te și de-aia încălzește, bagi ca să te încălzești. Acum nu mai bagi, că e cald, e căldurică. Așa. Ce am vrut să zic? Nu mai știu ce dracu am vrut să zic. Ce am început de la fată, da? Ce fată, mă? Cu ăla din America. Da, de la Trudeau și... Așa, deci eu ascult azi niște chestii fucked up. Eu acum, când vorbeai de simularea, seară ascultam o chestie cum că noi toți suntem conectați la un singur creier care e cosmosul și cosmosul a manifestat niște conștiințe care suntem noi. Păi e posibil ca conceptul de Dumnezeu să fie de fapt o entitate mult mai mare de atât și nu neapărat cu Fiul și toată povestea așa, dar să fie o entitate mai mare de atât care să fim interconectați cumva. Pentru că ai văzut, pe mine tot timpul mă fascinează că văd un stol de păsărele din astea micuțe care merg și instant toate fucking 200 de păsări le fac stânga, dreapta. Știi că îs conectate cumva morților, telepat, nu știu exact cum funcționează cu sunete, cu așa la ele, dar instant, adică știi cum e, și când mergi în coloană cu mașinile și îl vezi pe ăla că face stânga, îți ia un pic până faci și tu, adică nu faci deodată, e incredibil. Și asta e posibil să fie. Revenind la simulare, două teorii, adică știi, mi se pare că noi am mai vorbit despre chestia asta, dar în particular, dacă în cazul unei despărțiri în cuplu sau divorț sau mai știu ce, e ca și cum extraterestrul ăla și-a pierdut salvările. Nu? Deci, tu ești un extraterestru mic care ai dat click, click, click 6 ani, știi? Click, click, click. Așa. Și după aia treci mai prin camera ta și scoate din priză simulatorul. Înțelegi? Ceartă, divorț. Și tu ești, dar eu am făcut misiunea asta, să-mi bag pula, trebuie să fac iar misiunea, acum fac cu altcineva. Doi la mână. Dacă, încă o dată, dacă e o simulare, așa, de ce mai sunt bărbați cu pula mică? Pentru că sunt femei care controlează bărbații. Și sunt niște muiste care îi lasă cu pula mică. Serios, de ce? Pentru că tu te-ai face avatarul stai așa, tu unde ai văzut bărbați cu pula mică? Poate e un mit, în afară de oglindă. De unde știi tu că ai pula mică? Stai așa, cu cine ți-ai comparat pula? Zici tu că ai mică. Natanticu. Păi stai, asta cu Natanticu e deja legendă. Am înțeles. Al Natanticu e handicapul lui. Hai să luăm așa. E handicapul lui. Dar nu poți să compari pe toate cu al lui Natanticu. Fii atent. Să-ți fac o imagine plastică sau romantică. Știi un buchet de flori? Dacă nu poți să-l ții în mână. Păi stai, mă. Dacă e un fir de trandafir. Dacă poți să o iei în mână, ca pe un buchet de trandafiri, înțelegi? Și să-ți mai rămână un pic de loc până la petale, ăla e un buchet satisfăcător, nu? Dacă iei în mână și strivești petalele, nu se mai văd. Mai sunt cazuri în care cauți floarea de bureni. Hai de pietră. Ok, bun. Păi eu am revenit, mi se pare că am revenit, asta mi se pare. Suntem bine, da. Avem de anunțat ceva? Da, avem de anunțat. Avem show-uri, fiți atenți, că venim așa, venim în Timișoara, în Cluj, în... crezi că mi-a trecut cineva show-urile? Nu mi le-a trecut nici dracu. În Diaspora aparent pending, habar n-am când, dar vă zic, uite acum, că scriu ia bilet. Așa, dar oricum începem din februarie, reîncepem turneul. Mi se pare că primele orașe sunt ceva de genul... nu ceva de genul, hai să zicem. Avem în primul rând la The Full, oricum avem la The Full show-uri, avem suficiente. După care avem în 18 martie Timișoara 2 show-uri, după aia Arad 19 martie, Cluj-Napoca 21 martie, cu alte glume, nu ce am filmat special, apropo special, dacă n-ați văzut la mine pe canal, foarte drăguț. După care avem Vaslui 25 martie, Roman 26 martie, Tecuci 27 martie, Muștar.
1 aprilie, Constanța, Brașov 7 aprilie, Brașov 7 aprilie, Bistrița 27 aprilie, 28 aprilie, Arba Iulia, Târgu Jiu 30 aprilie. Avem suficiente și 28 februarie se lansează Mentorii The Fucking Movie cu El Baby aici de față, de-abia aștept să-l văd. Da. Să fac mișto de el, o să fiu foarte critic. O să fac mișto de tine, o să fac foarte mult mișto de tine. Sper. Aș vrea să facem o treabă. Deci am fost la un film acum care se numește Nosferatu. Ok. Dar nu la vechi. E făcut după, e aceeași fucking poveste cu aia, e făcut după la vechi. Au făcut și un omagiu, știi, cu gheara aia, da, el care merge cu gheara și gheara și pula mea. Totul e întunecat, ea se fute cu Nosferatu. La for real. Că e 18 plus filmul. For real. Da, eu dă cadavru, eu dă bine. Păi și nu ca actor mă gândesc, adică că și tu ai avut scenă de sex. Lasă că vom vorbi despre asta, de asta zic că aș vrea să facem o chestie în apropierea premierii, lansării sau cum se numește. Avant-premiere. Poate chemăm pe cineva care Bucălaie a jucat. Bucălaie, Doina Teodoru, Hâț Johnule. Vedem pe cine putem să aducem, nici nu avem spațiu mult. Dar în funcție de cum merge podcastul ăsta, știi, ce cifre adună, aducem. Nu, indiferent de ce cifre adună, aducem. Și să povestim. Bucălaie vine oricum. Dar mi se pare că e aici. Bucălaie am bătrânit cu aia. Ce, că e grizonat? Băi, grizonat. Deci i-a murat lui Bucălaie. Eu curios. I-a murat lui Bucălaie să apuce vârsta pe care o arată. I-am înțeles că i-ai murat. I-a murat. Am crezut că ai băgat ceva la murat, drecul lui Bucălaie. Vreau să cer rețetă, drec. I-a murat. Eu sunt foarte curios cum e la Power Couple. De-abia știu să văd. Eu sunt curios cum e la pat. Nu pare că e cel mai... Nu pare. Adică nu... Știi ce? Am observat că... așa pare că face scuze. Da, pare că poziții clare. Îmi cer scuze, Bucă, ești fratele. Da, ori spune cască de ea de baie? Ca să nu se vadă părul? Să nu dea păr? Crezi că să nu murdărească, să nu cadă părul pe... Are pijamale de aia cu pătrățele, oare? Oare se dezbracă de tot? Oare are de aia ca la bătrâni, cu nasturi în față? La cuc? Și descoate numai cucul direct? Ți-l imaginezi gol total și dezlănțuit, grisonat așa? Nu vreau să total. Făcând pe cocoșul? Nu știu, care are făcând pe cocoșul la propriu, că el face cocoșul, știi? Da, oare când termină face cocoșul? Dar oare când termină prea devreme, zice scuze Neața cu Răzvan și Dari? Bine, și acestea fiind spuse, vă mulțumim frumos, nu uitați like, share, subscribe, dați oameni buni. Ne vedem data viitoare, nu știm când, dar ne vedem cel mai probabil dată la 2 săptămâni. Vrem sponsor, dacă știți pe cineva, ca să, nu vrem noi bani, vrem să ne plătim echipă. Înapoi vedetele din Thailanda. Vrem să ne plătim echipă ca să se întoarcă vedetele noastre din Thailanda. Bine, gata, da, s-a oprit între timp cât am zis noi, pa! Mulțumim frumos, vine aici, baby, zici pa? Da. Pa, baby. Pa, la revedere. De-aia 3 echipă că s-a oprit camera. La revedere. Nu uitați, e o simulare tot. Like, share, subscribe, pa.